Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Doamne, salvează Ortodoxia! Maica Domnului, salvează Ortodoxia! Toți Sfinții Părinți ai Ortodoxiei și toți Sfinții din întreaga lumii, care ați apărat Ortodoxia, salvați Ortodoxia! Vreau să vă spun și eu, fraților, sunt din Sfântul Munte Athos și am venit puțin pe aici, în România, la binecuvântarea multor preoți călugări. Din Sfântul Munte Athos am primit și eu să mărturisesc și eu despre dreapta credință ortodoxă, despre sinodul tâlharesc care s-a întâmplat în iunie 2016 la sinodul din Creta. Fraților, a sosit vremea să mărturisim dreapta credință pe față, a sosit vremea să dăm anatema tuturor patriarhilor, episcopilor semnați la sinodul din Creta. Fraților, nu vă este frică, fraților, de patriarhi, episcopi, trădători și tâlhari care ne blestemă, că nu se prind acești episcopi tâlhari toate blestemele lor pentru apărarea credinței. Din contra, toți Sfinții Părinți și Dumnezeu și Maica Domnului, dacă acești episcopi nu se vor întoarce la dreapta credință, vor avea de suferit. Eu sunt creștin ortodox, îmi apăr credința ortodoxă. Eu nu sunt de acord cu sinodul ortodox, nu sunt de acord cu ecumenism. Noi toți călugări din Sfântul Munte Athos apărăm ortodoxia. Apărăm ortodoxia. Doamne, iartă-ne, Doamne Sfinte! Oameni buni, frați creștini ortodoxi! Nu vreau să fac dezbinare sau răzvrătire în Biserica Ortodoxă, dar a sosit vremea să ne trezim la realitate. Orice creștin ortodox are dreptul la mărturisire, nu ascuns cum au făcut acești lași episcopi, pentru a cădea gradele, funcțiile, tronurile. Toți episcopii ortodoxi care au semnat la acest sinod viclean grecesc tâlhăresc din Creta 2016 nu este valabilă fără acordul tuturor oamenilor creștini ortodoxi. Când fac eu un păcat, este problema mea personală, dar când deja este vorba de credință, mai ales că ești patriar, episcop sau stare sau preot, este mult mai grav. Și atunci atrage mulți mai oameni în erezie fără acordul nostru. Este foarte grav, fraților. Au fost doar 7 sfinte sinoade, adică cele pentru apărarea ortodoxiei, de Dumnezeu prin Duhul Sfânt, prin gura Sfinților Părinți. Al 8-lea sinod este pierderea ortodoxiei. Niciodată nu va mai fi al 8-lea sinod. Și chiar dacă se va întâmpla, niciodată nu o să fie pentru apărarea ortodoxiei. Toți Sfinții Părinți au dat anatema tuturor oamenilor care au fost împotriva ortodoxiei. Așa și eu sunt creștin ortodox, botezat în credința ortodoxă și primit Duhul Sfânt de la botez. Îmi apăr credința ortodoxă, ortodoxia pură. Dăm anatema și dau și eu anatema tuturor episcopilor care au semnat în Creta 2016. Toți oamenilor, dați anatema pe față, fără frică, fără teamă. Nu aveți păcat înaintea lui Dumnezeu, deoarece orice om botezat creștin ortodox are Duhul Sfânt primit. Fie copil, tânăr sau bătrân, are dreptul să apere dreapta credință ortodoxă. Totul până la erezie. Toți oamenii creștini ortodoxi facem parte din Biserica Ortodoxă. La Dumnezeu nu există separatism. Repetați după mine, oameni buni, așa, creștini ortodoxi. Noi suntem creștini ortodoxi. Dăm anatema tuturor episcopilor semnați la Creta 2016, după învățătura Sfinților Părinți. Ortodoxi nici nu mai recunoaștem ca patriarhi, episcopi, până nu fac în public părerea de rău, mărturisirea de credință ortodoxă, nici cumva să mai slujească, iar de nu vor să se caterisească, să plece obligat din funcția de episcop. Dați la mai mulți oameni creștini ortodoxi mai departe, să mărturisească dreapta credință, fie în biserici, fie în mănăstiri. Nu contează, trebuie să mărturisim pe Dumnezeu. Acum este ceasul mărturisirii. Nu mâine, poi mâine peste un an. Astăzi suntem, dar mâine poate am murit și ne-am dus cu dracu în iad. Nu vă teamă, fraților. Dumnezeu este cu noi, ieri, astăzi și mâine în veci. Amin. Ortodoxia stă în numele creștini ortodoxi. Nu numai ortodox este un om, ca și episcopii, nu numai episcopii au dreptul să apere ortodoxia. El este un om muritor ca și noi, dar nu putem sta cu
nepăsare referitor la credința ortodoxă. Doar recunoaștem episcopii care nu sunt de acord cu acel sinod din Creta 2016. Nu vă se teamă, fraților, oameni buni, frică, nu se prinde blestemul tuturor episcopilor tâlhari de la sinodul din Creta 2016. Rușine vouă, episcopilor, care a semnat la sinodul din Creta 2016. Iadul vă înghite, dacă nu vă veți întoarce la mărturisirea ortodoxă. Eu văd din partea Sfântului Munte Athos, primiți toată binecuvântarea de a mărturisi și de a da anatema pe toți episcopii și toți erarii patriarhi care au semnat la sinodul din Creta. Aveți toată binecuvântarea episcopilor și toți creștini ortodoxi să ne apărați ortodoxia. Vai vouă, episcopilor, cum ne apărați voi ortodoxia? Ne trădați ortodoxia și ne vindeți ortodoxia. Și orice creștin are dreptul la apărarea ortodoxiei. Așa educați ne dați nouă ca păstori la ortodoxie, episcopilor semnați la Creta. Rușine trădătorilor ce sunteți, ne vindeți credința. Să vă certe Dumnezeu și Maica Domnului și toți Sfinții Părinți care au apărat dreapta credință ortodoxă. Din generație în generație, noi astăzi suntem, mâine vom muri, dar ce vom duce mai departe ortodoxia? Cui va rămâne? Pe mâna ecumenismului, pe mâna ereticilor? Ferească Dumnezeu de așa ceva! Vreau să vă dau o pildă. Sfântul Nifon al Constantinopolului, care s-a prăznuit pe 11 august și care Sfinte Moaște este la catedrala din Craiova, capul Sfântului Nifon. Și alte Sfinte Moaște la mănăstirea de Unisiu din Sfântul Munte Athos. Sfântul Nifon a fost ales mitropolit, apoi patriar al Constantinopolului, dar faptul că a apărat ortodoxia și faptul că a fost acuzat pe nedrept, a fost dat jos din funcția de patriar și apoi trimis frumos, i s-a luat toate gradele de funcție de patriar, veșminte, toate cele sfinte. Și atunci Sfântul s-a smerit frumos și a început frumos din nou și a început să iei viața monahală ca la frate din Sfântul Munte. Și atunci, având ascultarea cu măgare, cu mulare în Sfântul Munte la mănăstirea Dionisiu, și Dumnezeu văzând smerenia lui și dragostea lui și înainte să moară, atunci s-a bătut clopotele singure la mănăstirea Dionisiu din Sfântul Munte Athos. Și atunci călugării nu și-au dau seama cine este. Și atunci Dumnezeu a descoperit prin unei frați din mănăstire și a spus așa: bat clopotele pentru acel patriarh Nifon, care este fratele măgarilor și a mularilor. El face ascultarea la mulari. Și venind patriarhul Nifon, venind frumos la mănăstire cu măgare, cu mulari, atunci toți obștii au început să-și ceară iertare. Iertați-mă, fraților, iertați-mă, părinte patriarh, că v-am greșit și asta. Și atunci patriarhul și-a dat seama că este promia dumnezeiască, că se apropie sfârșitul și a recunoscut și el că se apropie sfârșitul. Și atunci și el, patriarhul, și-a smerit și a zis: iertați-mă, fraților, și asta. Și atunci, în data de 11 august, au plecat la Domnul, lăsând ca drept mărturie viața lui minunată, fraților. Căsătoria mixtă, cum din păcate s-a aprobat la sinodul tâlăresc, apoi s-a aprobat alte biserici, din păcate, sunt recunoscute bisericile catolice, luterane, protestante, musulmane. Noi nu recunoaștem altă biserică decât ortodoxia. Ortodoxia. Patriarhul Daniel, chiar dacă a aprobat căsătoria mixtă, și alți episcopi, nu se poate, fraților, să ne căsătorim ortodox cu catolic, ortodox cu luteran, cu protestant, cu musulman și așa mai departe. Da, vreau să se comune acei tineri foarte bine, să se comune, dar trebuie să facă botezul la ortodoxie și pe aceea să se comună. Nu se poate face două slujbe în comun și nici nu este valabilă, chiar dacă patriarhul Daniel și toți episcopii au dat binecuvântare să facă căsătoria mixtă. Nu există, fraților. Dacă toți Sfinții Părinți nu erau, nici noi nu mai eram la ora actuală, fraților. Un ortodox, dacă a plecat frumos la catolici, la musulmani, la luterani sau la alte secte și vrea să se întoarcă înapoi la ortodoxie, trebuie făcut din nou mirungerea. Taina Sfinte Mirungeri. Prin mirungerea, suntem pecetuiți în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh, ne miruiește cu Sfântul și Marele Minte la frunte, la buric, la umărul drept, umărul stâng, la picioare și toate încheieturile membrilor
corpului ne miluiește cu Sfântul Mare de Miri și ne unim cu Duhul Sfânt și ne unim cu Hristos, nici de cum cu Satana. Orice om care face, orice om, ce păcat ce face omul, există iertare pentru toată lumea. Doar Dumnezeu foarte greu poate ierta cuvântul erezia. Erezia nu poate suporta Dumnezeu. Dacă Dumnezeu n-ar fi venit pe pământ, trebuia să mai nască încă o dată, să vină iară să ne salveze omenirea. Dar noi suntem creștini ortodoxi de 2016 ani, nici de cum de la 1054, cum spun catolicii, de la Marea Schismă din Florența. Fraților, ascultați-mă! Jur în fața lui Dumnezeu și a Maicii Domnului și în fața tuturor Sfinților Părinți care au apărat ortodoxia. Tot ce vă spun acum sau ce v-am spus mai devreme sunt adevărate. Mâine, mâine voi pleca și eu, voi muri și eu, că nimeni nu este veșnic pe pământul acesta și Dumnezeu mă va judeca în alul ăsta. Măi preote, măi călugără, măi frate, măi patriar, episcopă, tu ești știut de ce ne învăța și pe alții. Trebuia să înveți și pe alții. Asta ne va judeca pe noi, chiar dacă sunt patriar, dacă alții sunt patriari, dacă alții sunt episcopi, stareți, călugări, mai sau oameni de rând. Toți oamenii creștini ortodoxi avem dreptul să ne apărăm ortodoxia, nici de cum satanismul și ecumenismul. Această carte, din păcate, iară se repetă sinodul de la Ferrara, Florența, în anul 1438-1439, când iarăși a fost aceeași problemă de schimbare, de unirea catolicismului și nu se poate, fraților. Uitați ce spune Sfinții Apostoli despre toți erarhii noștri. Canonul 45 al Sfinților Apostoli poruncește cu glas de tunet episcopul sau preotul sau diaconul care s-a rugat cu ereticii numai să se afurisească, iar dacă le-a îngăduit lor să lucreze ceva ca clerii să se caterisească, porunca aceasta este limpede, chiar și pentru o conștiință de țânțar, nu-i așa? Canonul 65 al Sfinților Apostoli hotărăște, dacă vreun cleric sau mirean intră în sinagoga iudeilor, a evreilor sau a ereticilor și aceasta este limpede chiar și pentru conștiința cea mai primitivă, nu-i așa? Iar canonul 46 al Sfinților Apostoli spune, episcopul sau preotul care primesc botezul sau jertfa ereticilor, poruncim să se caterisească, că ce înțelegere poate să fie într Hristos și veliar, sau ce poarte are credinciosul cu necredinciosul, este un lucru bătător la ochi, chiar și pentru cei lipsiți de ochi. Această poruncă o tărăște în chip imperativ că nu trebuie să recunoaștem ereticilor nici o taină sfântă, că trebuie să le considerăm pe acestea ca nevalabile și lipsite de harul Duhului Sfânt. Această sfântă icoană, Sfinții Martiri Brâncoveni, au apărat dreapta credință ortodoxă și când a fost în fața primejdii musulmanilor și a zis să se lepe de credința familia brâncovenească și a spus că mai degrabă preferă să-și taie capetele decât să-și piardă credința ortodoxă. Așa și noi, fraților, trăim iarăși o mare tulburare asupra bisericii, fraților. Eu n-am venit, fraților, să fac dezbinare în biserică. Fraților, vrem cu ajutorul vostru și cu ajutorul, cu binecuvântarea la toți călugării din Sfântul Munte, cât de curând Chimotita din Sfântul Munte Athos va da pe public anatema și blestemați și afurisiți de toți episcopii și patriarhii care au semnat la sinodul din Creta 2016. Anatema patriarhului Bartolomeu a Constantinopolului, anatema patriarhului Daniel al României, anatema patriarhului Teofil al Ierusalimului, anatema are episcopul Ieronim al Greciei, anatema Irineu al Serbiei, anatema patriarhului Anastasie Albaniei, anatema Teodoros Alexandriei al Egiptului, anatema are episcopul Hristostom al Ciprului, anatema Sava al Poloniei, anatema Rastislav al Ceii Slovace și toți mitropoliții episcopi semnați la Creta sinodului Grecesc-Lăresc din anul 2016 iunie. Să știți, fraților, la sinodul din Creta au fost 162 de episcopi patriarhi, dintre care 156 de episcopi tâlhari au semnat cu ecumenismul. Fraților, nu se poate, fraților, deșteptați-vă la realitate, să vedem cu ochii sufletului, nu cu ochii minții care vedem, să vedem inima sufletele noastre. Fraților, cerem ajutorul pentru a ajuta
la salvarea ortodoxiei tuturor biserici ortodoxe din întreaga lume, Antiohia, Bulgaria, Georgia și toți episcopii, preoți, călugări, mireni, care nu au fost la sinodul grecesc Creta 2016 și nu sunt de acord cu așa ceva, deoarece trăim același eveniment de la 1438-1439 și ferească Dumnezeu de o altă mare schismă. Schismă ce înseamnă? Schisma înseamnă departare totală de adevăr, de credință ortodoxă. Asta doriți voi, episcopilor ortodoxi, distrugerea ortodoxiei. Sfinții părinți au apărat ortodoxia din generație în generație. Voi toți episcopii tâlari Hiude, cei asemnat ortodoxia, ne vindeți fără acordul nostru. Mă vei rușine, fraților episcopi tâlhari, sinodul din Creta, mă vei rușine patriarhului Bartolomeu, mă vei rușine patriarhul Daniel și toți care au semnat împotriva asta. Un preot, când este candidat la ierotomie pentru a fi preot, diacon sau episcop, jură credința ortodoxă. Voi cum ați păstrat jurământul dreptei credințe și ne-ați vândut pe noi? Oare nu vă este rușine? Nu vă este rușine, fraților? Uitați, fraților, vă spun, este de plâns, fraților, au participat la acest sinod tâlăresc grecesc, 10 patriarhi din întreaga lume, dintre care 24 de erari din Patriarhia Constantinopolului, 23 de erari din Patriarhia Alexandriei, 5 erari din Patriarhia Ierusalimului, 24 de erari din Patriarhia Serbiei, 24 de erari din Patriarhia României, 16 erari din Biserica Ciprului, 23 de erari din Biserica Greciei, 5 erari din Biserica Poloniei, 6 erari din Biserica Albaniei, 2 erari din Biserica Cei Slovace. Toți aceștia anatema! Anatema după învățătura Sfinților Părinți, nu după învățătura noastră. Noi trebuie să apărăm ortodoxia, fraților. Și toți episcopii care au fost la noi din România, la sinodul din Creta, sunt așa. Patriarhul și toți călugării din Sfântul Munte, noi călugări din Sfântul Munte, nu ne mai rugăm pentru cei care au semnat sinodul tâlăresc și toți preoții, la toate chiliile, se roagă așa, la Sfânta Dumnezeiască Liturghie și la alte slujbe, vecernie, utrenie, paraclis, se roagă așa, spun așa, încă ne rugăm pentru toți episcopii creștini ortodoxi, care nu s-au bătut la dreapta credință ortodoxă, și pentru cinstita preoțime și în cea într Hristos diaconime, pentru sănătatea și mântuirea lor, nici de cum nu mai pomenim pe Patriarhul Bartolomeu sau alți episcopi tâlhari, nu poți să-i spui episcop. Dacă erau episcop, erau curajoși mărturisitori. Episcopilor, nu vă fie frică episcopilor. Dăm anatema pe față. Patriarhul nostru Daniel, anatema. Patriarhul, Mitropolitul Teofan al Moldovei și Bucovinei, anatema. Mitropolitul Laurențiu al Ardealului, anatema. Mitropolitul Andrei, Mitropolitul Clujului, Maramușului, Sărmarului, anatema. Mitropolitul Irineu al Olteniei, anatema. Mitropolitul Ioan al Banatului, anatema! Mitropolitul Iosif, episcop occidental ale meridionale, anatema! Mitropolitul Serafim al Germaniei, anatema! Are episcopul Nifon de Târgoviște, anatema! Are episcopul Irineu de Alba Iulia, anatema! Are episcopul Varsamufi al Vâcii, anatema! Are episcopul Ioachim Băcăanul al Românului și Bacăului, anatema! Are episcopul Casian al Dunării de Jos, anatema! Are episcopul Timotei al Aradului, anatema! Are episcopul Nicolae al celor două Americi, anatema! Episcopul Sofronie al Oradei, anatema! Episcopul Nicodim al Severinului, anatema! Episcopul Visarion al Tulcii, anatema! Episcopul Petroniu al Sălajului, anatema! Episcopul Siluan al Ungarei, anatema! Episcopul Siluan al Italiei, anatema! Episcopul Timotei al Spaniei și Portugalei, anatema! Episcopul Macare al Europei de Nord, anatema! Episcopul Valan Ploieșteanu, episcop vicar patriaral, anatema! Episcopul Milian Lovișteanu, episcop vicar Râmnicu Vâlcea, anatema! Toți călugării din Sfântul Munte Athos, m-a rugat să vă transmit, nu mai pomeniți pe episcop trădător, pe patriar, până când nu se va întoarce la dreaptă credință, iar de nu vor să se caterisească, să plece obligat din funcția de episcop, să lase pe alții care sunt vrednici de așa ceva. Fraților, am auzit ceea ce s-a întâmplat la o mănăstire din județul Vâlcea. Este grav din faptul că i-a schimbat
pe starețul Grigore și alți ucenici călugări de acolo. Faptul că am vrut să mai pomenească pe episcopul Varsanufie și pe Emilian Lovișteanu, din contra, ei să caterisească, nu vi rușine trădătorilor, ne-ați văzut credința noastră, cu ce drept ne-ați văzut credința noastră? Oricine e botezat în credința ortodoxă are dreptul să mărturisească ortodoxia, chiar cu prețul vieții noastre. Da, se pot face sinoade pentru întărirea ortodoxiei, se pot face sinoade pentru tratarea ortodoxiei, nu pentru pierderea ortodoxiei, nici de cum. Voi, Patriarhul Daniel, de ce ne-ați vândut credința? Voi, mitropoliți episcop, de ce ne-ați vândut credința fără acordul nostru? Eu sunt creștin ortodox, îmi apăr credința și am dreptul la mărturisire. Nu mă tem nici de Patriarhul Bartolomeu, nu mă tem nici de Patriarhul Daniel, nici de toți mitropoliți episcop care au semnat la Sinodul Tâlăresc. Și nu vă mai recunoaștem, toți sfinții, toți călugării din Sfântul Munte, nu vă mai recunoaștem. Anatema vouă, să nu aveți liniște, toată învățătura Sfinților Părinți și Dumnezeu și Maica Domnului să vă certe dacă nu vă veți întoarce la credință. Episcopilor, nu vă mă fie frică, măi ierarhilor din România și toți episcopii din întreaga lumii, nu vă mai este frică de Patriarhul Bartolomeu, Patriarhul Teofil, Patriarhul Daniel al României și începe să mărturisiți ortodoxia, începe să-i spuneți în față și Patriarhului Daniel și Patriarhul Bartolomeu și Patriarhul Teofil. Nu contează, fraților, mai degrabă cu Hristos în rai decât cu dracu în ea, fraților. Nu este de glumă, fraților, nu vă spun povești de la mine, fraților. Vă spun din învățătura Sfinților Părinți, îmi pasă de ortodoxie, îmi pasă de țara asta, de neamul acesta. S-a uitat Sfânta Tradiție. Noi mâine, cum mai ducem mai departe ortodoxia, Sfânta Tradiție și tot ce ne-a lăsat Dumnezeu prin Sfinții Părinți? Vreau să vă arăt, am primit o carte în dar de la Mănăstirea Zografu, din Sfântul Munte Atos, la un părinte, și vreau să vă arăt ca mărturie pentru voi această carte, cum a slujit episcopii noștri, se roagă împreună. Este foarte grav înaintea lui Dumnezeu. Aici este Mănăstirea Zografu. Și vreau să vă arăt, fraților, ca să vă întăriți și voi în credință. Aici este Sfântul Cosma Etolianu, Sfântul Atanasie Atonitul, Maica Domnului a dormit la Maicii Domnului, care peste câteva zile vom prăzmui. Fraților, a sosit ceasul să spunem adevărul pe față, să nu ne tem de episcop. Nu se prinde blestemile episcopilor tâlharși și necredincioși și atei. Această sfântă icoană este din anul 1274, când stareții împreună cu 19 ucenici au fost martirizați, uciși de catolici. Au venit catolici în acea mănăstire și atunci mulți călugări n-au putut răbda mucenicia. Și călugării aceia au plecat frumos, s-au retras în pădure și stareții împreună cu 19 călugări au răbdat mucenicia. Și s-a dat foc, în locul acesta era o cloponiță din lemn și au băgat pe călugări în acea cloponiță și s-a dat foc. Și în ziua de astăzi este o troiță care se păstrează amintire în cinstea lor. Sfinții mucenici de la Zografu să ne ajute! Doamne, salvează ortodoxia, Doamne! Luminează mintea la toți patriarhii lumii, episcopi, călugări, chiar care s-au bătut. Uitați un episcop ortodox, un papă cum se sărută, iarăși un episcop ortodox, un papă care se roagă. Nu se poate, fraților, nu se poate așa ceva. Iarăși episcopul cum îl ține în mână și se îmbrățișează unul pe altul. Și chestiile astea, nu se poate, fraților, este erezie. Este erezie total. Patriarhul nostru Bartolomeu cu papa. Uitați ce face patriarhul. Nu se poate, fraților. Da, dăm o bucată de pâine, o coajă de ceva de mâncare, o oană, un ban, ceva, apă sau ce dorește, dar totul până la credința ortodoxă. Dacă te lua de credința noastră, aici a fost. Uitați-mă cum binecuvintează Patriarhul Bartolomeu și papa. Că nu se cade, fraților, să primim binecuvântări la eretici. Nu se cade, fraților, nici măcar să stăm de vorbă cu ei dacă ei nu se întorc la dreaptă credința ortodoxă. Uitați-vă, fraților, salutare ca Iuda. Patriarhul Bartolomeu mănâncă din aceeași bucată de mâncare împreună cu un cardinal catolic. Nu se poate, fraților. Uitați-vă. Aici anglicani, Patriarhul Bartolomeu și cu cardinal și asta participă la o slujbă religioasă. Nu se poate, fraților, să mergem la nici din curiozitate, că așa face dracu. Astăzi mă duc să văd și eu cum este la catolici, la luterani și mâine pe mâine mi-am pierdut credința.
Uitați-vă, fraților, mai degrabă să nu ne ducem, nu trebuie să ne ducem niciodată. Nu aveți binecuvântare să mergeți vreodată la catolici. Nu aveți binecuvântare să mergeți vreodată la alte secte, decât numai în Biserica Ortodoxă Română. Uitați-vă, fraților, uitați-vă cum se roagă patriarhul cu cardinalul, cum stă în aceeași biserică și fac rugăciuni împreună, fraților. Nu se poate, fraților, așa ceva. Patriarhul Daniel binecuvântează poporul catolic și altă mulțime. Uitați-vă, nu se poate, fraților. Iarăși, patriarhul Bartolomeu, împreună cu alții, cu papa, cu asta, fraților. Uitați-vă, patriarhul nostru Daniel ce face cu cardinalii, ăștia e patriarh, Satana ești patriarh, nu ești, ne-ați vândut credința și toți patriarhii lumii care ne-ați vândut credința, nu sunteți al Dumnezeu. Dacă erați al Dumnezeu, nu ne vindeați credința, fără acordul nostru. Uitați-vă cum slujesc împreună, cum se roagă împreună. Uitați-vă, episcop ortodox cu armeni, cu copți, cu catolici. Uitați-vă cum participă la slujbe. Uitați-vă cum un episcop ortodox sărută mâna unui papă. Și e rușine așa ceva, fraților. E rușine să se facă așa ceva. Patriarhul Bartolomeu cu papa în frate se roagă. Vreau să vă arăt aceste poze ca mărturie, că poate mulți nu aveți posibilitatea să le vedeți. Asta. Și uitați-vă, fraților, eu prima dată când am văzut aceste poze, când mi-a dat părintele la mănăstirea Zografu, uitați-vă, salutarea ca Iuda. Am început să plâng, fraților, și am zis că nu se poate, fraților, să fie așa ceva. Nu se poate. De ce oare? Pentru că faptul Dumnezeu ne vrea acum să mărturisim credința ortodoxă. Depinde de noi. Vrem să mărturisim credința ortodoxă, Dumnezeu ne va salva. Vrem să nu mărturisim, Dumnezeu ne va peri. Și o să ferească Dumnezeu să fie foc și pucioasă, ca în Sodoma și Gomora. Uitați, un preot ortodox binecuvântează cardinalul catolic cu Sfânta Evanghelie. Și așa ceva nu se poate. Iarăși, fraților, papa și cu patriarhul binecuvântează. Salutare ca Iuda. Patriarhul cu cardinalul se sărută. Nu se poate, fraților. Sunt și oameni au greșeli, dar tot după la credință, fraților. Nu se poate să ne rugăm împreună cu alte secte, alte religii. Da, vor să se întoarcă ei la credința ortodoxă, să se întoarcă, dar nici de cum să ne întoarcem noi la alte secte, nici de cum. Uitați, episcop ortodox aprinde lumânări la biserică catolică, împreună cu al cardinal. Nu se poate, fraților. Un episcop, un ortodox, cu Buddha, cu Inlai, cu multe vrăjitoare, asta aici un preot ortodox primește binecuvântare la vrăjitori. Uitați-vă, fraților, este de plâns. Este de plâns, fraților. În Biserica Ortodoxă Dumnezeu a rânduit ca episcopii, ca doar bărbații să slujească în Sfântul Altar. Nici de cum femeile anglicane, cum se văd în această poză, sau femei vrăjitoare. Nici de cum, fraților. Este mare strigător la cer. Femeia trebuie, cum Hristos este capul bisericii, așa și bărbatul este capul slujitorului Dumnezeu. Și asta. Uitați-vă. Uitați-vă, nu poate asta. Da, într-adevăr, nu putem să tăcem. Dreptul la biserică are dreptul oricine, fie că este maică, copil, bătrân, tânăr sau bătrân. Om de rând, patriar, episcop, oricine are dreptul la mărturisire. Uitați, episcopi anglicane, nu se poate, fraților, să fie episcopeasă în biserică să propovădească Evanghelia. Pentru că Hristos a fost bărbat și este bărbat. Uitați-vă, Dumnezeu este Dumnezeu. Iisus Hristos este Dumnezeu. Uitați-vă un cardinal. Și asta. Iisus Hristos a luat firea divină și s-a încăpuit în chip de bărbat. Și nu poate fi chip de femeie nici într-o dată. Uitați-vă. Anatema, anatema tuturor. Anatema, uitați cum se roagă cu musulmani, cu arabi, cu toate confesiunile eretice. Iarăși patriarul Teofil al Ierusalim cu patriarul Bartolomeu stă la o slujbă cu ecumeniștii, cu evrei, cu toți astea, cu cardinale, nu se poate, fraților. Iarăși un episcop cu cardinalul, un cardinal predică la o biserică ortodoxă, fraților. Nu se poate, fraților, așa ceva. Dacă noi nu apărăm ortodoxia, ne vom duce cu toți în iad.
Un episcop ortodox aprinde lumânări într-o biserică evreiască. Un episcop ortodox participă la o slujbă împreună cu alți catolici, anglicani, toate confesiunile. Un episcop ortodox primește binecuvântare la un eretic, la un cardinal. Armenii, copții, ortodoxi slujesc împreună și toți ăștia. Sunt anatema, episcop ortodox, cum se roagă împreună cu anglicană, cu armeni, cu cardinal catolic. Este grav înaintea Dumnezeu, fraților. Doar pozile acestea ne vor spăimânta. Pozile acestea, doar să avem ochi, să vedem ochii sufletului, ochii din trupului nostru. Episcopii cu alți evrei semnează: Mesia cel adevărat este Iisus Hristos, a venit, este Mântuitorul lumii. Dar evreii nici de cum nu spun că Mesia cel adevărat este Iisus Hristos. El spun că este un profet. Nu vă lăsați amăjiți. Iisus Hristos este Mesia cel adevărat. Mesia care vor să-l aștepte evreii este Anticrist care va fi. Și ferească Dumnezeu, să dea Dumnezeu să amâne vremurile, să nu fie Anticrist cât mai repede. Aici este Sfântul Agios Fotios, Megalos, adică Sfântul Fotie cel Mare care a apărat ortodoxia, Sfântul Grigore Palama care a apărat ortodoxia, Sfântul Marcu, Evgenie, Sfântul Nicodem Magheritu a apărat ortodoxia și toți sfinții ăștia au apărat ortodoxia, fraților. Nu vă temeți, fraților, de patriarhi, episcopi, mitropoliți, că nu se prind, fraților, blestemele lor, din contra, se vor întoarce în capul lor, fraților. Și avem toată binecuvântarea, toți călugării din Sfântul Munte Athos. Aveți toată binecuvântarea, călugării din Sfântul Munte Athos, să dați anatema pe față, fie în biserici, fie în mănăstiri. Și chiar în patriarhii, pe toți ierarhii noștri. Patriarhul, cardinalul slujește. Uitați-vă, patriarh participă la o slujbă catolică. Nu este voie nici din curiozitate să mergem la dânsii. Fraților, uitați-vă, fraților, nu vă mint, fraților. Dacă eu am greșit cu ceva, vreau să fiu condamnat și judecat de toți călugării din Sfântul Munte Athos, de toți episcopii ai apărători la ortodoxie, de toată lumea creștină ortodoxă, din întreaga lume, nu numai din România. Asta. Și aveți toată binecuvântarea. Să-i mustrați, să-i spuneți pe față, să nu vă temeți, fraților, că asta. Și mâine se dea Dumnezeu, salveze ortodoxia. Dacă până pe 29 august, toți episcopii, mitropoliții, patriarhi nu vor lua măsuri pentru a mărturisi din nou dreaptă credință și părerea de rău, atunci să se caterisească, să plece obligat din funcția de episcop, patriarh și alții. Dumnezeu va mai lăsa la îndemână încă 2 săptămâni de pocăință, dacă nu va veni urgia voastră. Urgia voastră va veni peste voi. Eu nu am păcat, fraților, înaintea Dumnezeu. Faptul că ceea ce vă spun eu sunt adevărate. Mulți episcopi le teamă că le cade tronul. Fraților, episcopilor, întăriți-vă în credință. Avem pe preasfințitul Login de la Mănăstirea Băiceni din Ucraina. Fraților, uitați-vă, fraților, patriarhul Bartolomeu cu papa sărută și primește binecuvântare, nu se poate, fraților, așa ceva. Uitați-vă, fraților, episcop primește binecuvântarea, slujește într-o biserică catolică, cu patriarhul Bartolomeu și cardinalul, iarăși patriarhul Bartolomeu cu cardinalul, iarăși patriarhul Bartolomeu cu cardinalul, episcop cu patriarhul Bartolomeu cu cardinal, episcopi catolici, care nu sunt episcopi, sunt eretici, sunt dușmanii lui Hristos ăștia. Uitați-vă, nu se arătoare ca Iuda, spune Mântuitorul Iisus Hristos. Și vreau ca încheiere să rugăm ca tuturor bisericilor ortodoxe, fie din întreaga lume, din Sfântul Munte Athos, din Georgia, Bulgaria, Ucraina, să nu stea nepăsători la ceea ce s-a întâmplat la Sinodul din Creta. Să dea Dumnezeu ca toate popoarele ortodoxe să vină în salvarea ortodoxiei noastre, să vadă episcopii că au greșit, astfel mânia și Dumnezeu și iadul vă mâncă. Iadul vă mâncă, fraților! Să dea Dumnezeu și Maica Domnului să scoată episcopi mărturisitori, să nu mai este frică de patriarhul Bartolomeu, patriarhul Daniel, patriarhul Teofil a Ierusalimului, să spună direct pe față, fără teamă, să le mustre și asta. Dar voi, episcopilor, de ce mai stați în funcțiile de episcop dacă voi vă temeți de patriarhul Daniel? El este un muritor ca și noi. Gândiți-vă că Hristos
va vrut și pe voi să mărturisiți dreapta credință. Ce curaj, ce încredere mai avem noi, episcopilor, să mai avem în voi, dacă voi ne-ați vândut credința ortodoxă, spuneți-ne noi, episcopilor, să dea Dumnezeu și Maica Domnului. Toți oamenii, numai călugări, preoți, maici, au dreptul sau patriarhi ai lumii, episcopi, mitropoliți au dreptul la mărturisire. Și voi, mirieni, aveți toată binecuvântarea să mărturisiți dreapta credință ortodoxă, să-i certați pe episcop care au semnat la sinodul din Creta. Și încă o dată, aveți toată binecuvântarea din Sfântul Munte și cât de curând în Sfântul Munte Athos se va face închinotita Sfântului Munte Athos, se va da în public anatema tuturor episcopilor. Nu vă temeți, fraților, Dumnezeu este ieri, astăzi și mâine în veci. Amin.